Bună seara tuturor! În seara aceasta o să discutăm împreună cu Adina un subiect foarte drag mie și sunt sigură că și Adina este foarte drag subiectul ăsta, despre concepție. Și cel mai important este ca aceasta să fie făcut într-un mod conștient, pentru ca toate surprizele ce vin după concepție să fie din cele mai plăcute. Și vreau să mai discutăm despre cum să facem să ajungem până la momentul de a concepe. Despre Adina pot să vorbesc zile în șir, cred. Pot doar să spun că, însă o să mă rezum așa la câteva fraze. Pentru mine este o femeie trezită, foarte puternică, mai puternică decât ea acceptă că este, cu o feminitate ieșită din comun, care i-a dat voie să se dezlănțuie în ultima perioadă și care cu siguranță, îmi asum eu că spun asta, vorbește cu aceeași pasiune ca și mine despre uleiuri esențiale și ce și cum au adus ele schimbare în viețile noastre. Călătorim împreună pe acest drum deja de câțiva ani și eu mă bucur tare mult că a apărut un om așa minunat în viața mea, care de fapt îmi dă el mie lecții, nu sub nicio formă, nu eu ei. Și mă bucur tare mult că în seara asta o să vorbim fix pe acest subiect împreună. Bună, Adina! Bine ai venit în Bună, seara asta da, de... mulțumesc de introducere. M-ai emoționat. Da, sperăm să trezim interesul fetelor cu subiectul din seara aceasta. Și cu siguranță o să apară și conștientizări, eu sunt convinsă de acest lucru. Așa că, hai să începem, nu? Da, fetelor vreau și dacă sunt și domni pe lângă voi, tare m-aș bucura, pentru că asta nu se face singur, da? Se face în primul rând în doi și o să vedeți voi în seara asta că de fapt nu se face doar în doi, ci se face chiar în trei. De asta am și ales să numim această seară chemând un suflet, pentru că această chemare vine din partea amândurora. Vreau să vă spun că în seara asta poate o să discutăm lucruri pe care astăzi, cu care astăzi poate nu sunteți de acord, dar o să vă rog să vă dați voie să vă dați voie să ascultați mesajul și atât cât voi veți putea, cele care vă doriți să concepeți sau cele care însoțiți persoane care își doresc să conceapă, să vă dați voie să auziți ceea ce noi am căpătat în experiență și ceea ce noi căutăm să facem. Și culmea este că în multe situații dă rezultat, dar cu multă răbdare, multă pricepere și multă înțelegere. Și acum putem începe, Adina. Da, și clar că puterea stă în noi și avem toate resursele ca să facem treaba asta, așa că să vedem despre ce este vorba. Da, noi am început cu o primă întrebare pe care de cele mai multe ori multe cupluri și-o pun, de ce anume apare infertilitatea? Și eu mi-am pus această întrebare și cumva am găsit răspunsurile. Sunt multe căutări, este ceva timp de când am tot studiat și am tras așa câteva concluzii și anume că o primă concluzie a fost aia că ne-am îndepărtat de firesc și natural. Și aici mi-am dat seama de faptul că nu mai eram conectată cu natura, nu mai eram conectată cu
luna, ciclurile lunii, soarelui și tot ceea ce este în jurul meu. Tumultul ăsta urban, pentru că, momentan sunt în oraș, ne distrage așa foarte ușor la a face lucruri care poate de cele mai multe ori nu sunt cele mai importante pentru noi, dar fiind distrași nu avem capacitatea să vedem lucrul ăsta sau să acceptăm. Cumva, de multe ori stăm așa într-o ignoranță din aia care ne convine și nu recunoaștem. Nu, că eu sunt atent la mine, cum, eu știu ce emoții am. Dar când m-am uitat așa un pic mai în profunzime, mi-am dat seama că nu prea știam ce e emoții și ce înseamnă lucrul ăsta. Da, trăim în acel mediu stresant, când mereu suntem grăbiți, vrem să facem foarte multe lucruri într-un timp scurt sau ne aglomerăm cu lucrurile inutile sau să ajutăm pe alții și ne lăsăm pe noi de multe ori pe ultimul loc. Iar toată graba asta ne ține în modul de luptă și clar că modul ăsta de luptă constant ne generează un stres. Și după cum știm, stresul generează la rândul lui alte conflicte și alte emoții care nu ne sunt neapărat benefice. Da, un alt aspect este cel că eu cel puțin căutam mult în afara mea și spun asta pentru că cât eram mai mică, de exemplu, dacă, nu știu, răceam sau căutam soluții simple, să iau o capsulă și gata, așteptam să-mi treacă, dar nu mă întrebam niciodată care este cauza, de ce totuși mi s-a întâmplat lucrul ăsta. Și, într-adevăr, toate răspunsurile sunt înăuntrul nostru, nu în afara noastră. Și atunci când ne conectăm cu interiorul nostru, descoperim o lume pe care, cel puțin eu, nu credeam că o conțin și că, nu știu, corpul ăsta al nostru e mult mai mult decât ceea ce vedem noi din exterior. Nu știu, cărniță, niște oase și da, suntem mult mai mult de atât. Și, cum spuneam, toți acești factori externi care ne distrag de la a ne conecta cu noi, cu sufletul nostru, duc la dezechilibre și automat și la infertilitate de altfel. Și clar că în acest proces de concepție conștientă, cum îl numim acum, modern, este nevoie de a ne cunoaște pe noi. Da, Simona, dacă vrei să adaugi ceva, poți să intervii ca să nu tot... Nu, este ok, eu sunt de acord cu ceea ce spune Adina întru totul. Adaug aici atât doar. Plecați de la gândul să vă dați voie să fiți voi. Și toate celelalte vor veni dacă, de asemenea, căutați să le conștientizați și să căutați acel fir al înțelegerii persoanei noastre, al înțelegerii proprii. Atât am eu de adăugat aici. Adina a subliniat și a evidențiat foarte bine toate aceste aspecte care, dacă stau bine să mă gândesc, eu când am început, eu am 4 copii, acum asta toată lumea știe, dar nu am avut 4 deodată, da? Am avut și eu un moment în care m-am considerat infertilă și trăiam cu toate aceste poveri pe care le-a menționat Adina mai devreme. Dar o să dezvăluim mai departe. Da. Okay. Ceea ce vreau să mai adaug în toată călătoria asta sunt mai multe pregătiri, dar sunt 3 puncte mai care necesită mai multă atenție. Și anume avem acea pregătire emoțională, pregătirea sufletului nostru și pregătirea fizică. Și o să începem cu pregătirea sufletului, pentru că asta sună așa un pic, nu știu, poate pentru multă lume ciudat. Se întrebe oare cum adică să-mi pregătesc sufletul? Ei bine, eu mi-am pus câteva întrebări
Și nu, chiar dacă m-am întrebat de multe ori cine sunt eu, nu mi-a găsit răspunsul de una singură și clar că m-au ajutat și terapeuții cu care am făcut tot felul de cursuri, cu care m-am consultat. Și da, la fel, am primit aceeași întrebare. Cine ești tu? Și când am primit această întrebare, mi-a luat puțin timp să mă gândesc. Bineînțeles, primul răspuns a fost că sunt un om. Și când mi s-a spus, ok, un om, dar hai dezvoltă. Și după ce am început să vă cunosc, mi-am dat seama că sunt de fapt o ființă care am venit aici, pe acest pământ, să învăț anumite lecții. Și așa am început să-mi dau seama de ce mi se întâmplă anumite lucruri, pornind de la această întrebare, că cine sunt eu? O altă întrebare este aceea, care este scopul meu? Se tot vorbește de misiunea noastră personală, dar mi-am dat seama că de multe ori îmi făceam niște așteptări sau îmi programam cumva ceea ce mi-ar fi convenit mie să fiu sau să cred eu că este scopul meu și nu a fost așa. Într-adevăr, în ultima perioadă chiar mi-am dat seama că lucrurile se pot schimba de la o zi la alta, valorile se schimbă, aspirațiile se schimbă, oamenii din jurul meu se schimbă și cu cât mă cunosc mai bine și acumulez mai multă cunoaștere, e clar că scopul meu se schimbă și el, într-un fel sau altul. Iar legat de întrebarea asta, că de ce cred eu că am venit în familia mea, chiar am stat să mă gândesc de ce anume am venit eu în această familie și nu în alta. Și noi de obicei venim pe acest pământ să experimentăm anumite lecții, cum ar fi, nu știu, iubirea, umilința, acceptarea, recunoștința, iertarea. Și toate aceste lecții clar ne construiază ceea ce suntem noi, ca oameni, ca ființe pe acest pământ. Și eu, da, mi-am dat seama de ce am venit în familia asta și prima lecție pe care a trebuit să o învăț a fost răbdarea, pentru că eu nu prea aveam răbdare. Vreau ca toate lucrurile să se întâmple acum și aici. Nu concepeam că, lasă, că o să văd ce se întâmplă sau să las controlul, că multe lucruri nu sunt în controlul nostru, dar până am înțeles asta, da, mi-a luat puțin timp. O altă lecție foarte importantă a fost acceptarea. Și aici am plecat la a mă accepta pe mine, în primul rând, pentru că eu pe mine nu mă acceptam, de fapt, și nu vedeam potențialul din mine, pentru că mă criticam, mă vinovățeam pentru lucruri care nu erau neapărat importante, dar toate lucrurile astea mărunte m-au făcut până la urmă să văd că, da, dacă eu mă accept pe mine, atunci voi fi acceptată și de cei din jur și automat pot să accept și eu la rândul meu alte ființe care poate că, nu știu, nu sunt în acord cu valorile mele, dar așa sunt ele. Și o altă lecție foarte importantă pentru mine a fost cea a iubirii și a compasiunii. Și, într-adevăr, legat de iubire e mult de discutat și aici eu la momentul ăsta consider că încă mai am de experimentat anumite lucruri și încă mai am un pic să ne înțeleg ce înseamnă acea iubire pură. Dar eu zic că sunt pe drumul cel bun și cu siguranță dacă ne focusăm pe ceea ce este important pentru noi și ne dăm nouă valoare, automat progresul va veni de la sine. Un alt aspect care face parte din pregătirea asta a sufletului este acea pregătire spirituală care ne face pe noi să înțelegem cum vine un suflet pe pământ, cum a venit și noi pe pământ de altfel, și la acel contract dintre părinții noștri și noi, adică contractul de concepție, cum îl mai numim, dintre mamă, tată și copil. Și aici, într-adevăr, e fascinant când eu cel puțin
nu știam lucrul ăsta și la început, clar, m-a pus pe gânduri, cum adică contracta ce? Că doar, cum adică? Nu există ceva fizic. Și mă gândeam, cum adică să faci un contract și să vorbești cu un suflet sau... Ei, dar nu am respins ideea. Asta a fost ceea ce pe mine m-a condus așa spre căutări mai multe și să nu mă opresc doar, am aflat o informație, ok, nu rezonez cu ea, totuși am fost curioasă. Și, într-adevăr, până nu există acel pact, acea înțelegere din partea mamei, din partea tatălui și acceptarea și iubirea dintre ei, dacă nu este sinceră și nu intenția, în primul rând, că da, noi ne dorim un copil cu o intenție, nu? Și dacă acea intenție nu este în acord cu ceea ce poate acel copil își dorește, clar că nu o să apară atunci când ne dorim noi, cum îl programăm noi, cum se mai zice acum, că nu eu îmi programez, că o să-l am pe data de... Ei, de multe ori nu se întâmplă așa. Și eu am zis la fel, cât și atât de greu să faci un copil. Nu mi se pare ceva greu. Totuși, a trebuit să mă trezesc un pic. Da, nu pot să spun că a fost nu știu ce perioadă de nu știu cât timp, dar oricum, până nu am înțeles de fapt ce înseamnă acest lucru și asumarea de a avea un copil și de ce mi-l doresc eu cu adevărat, da, m-a lăsat să aștept. Așteptarea și acceptarea a fost una din primele lecții pe care le-am învățat. Și clar că pornind de la aceste întrebări legate de suflet și de cum venim noi pe acest pământ, începe așa o călătorie foarte frumoasă. Aici aș vrea să mai adaug și de multe ori sunt și acele emoții comune care poate că nu suntem sinceri cu noi. Eu așa am fost în primă fază, nu am fost sinceră cu mine. Spuneam că da, îmi doresc un copil. Păi de ce ți-l dorești? Nu știam să răspund. De multe ori, poate că au și cei din jur, că avem o vârstă, că își doresc părinții nepoți, chestii din astea, dar eu nu aveam un răspuns sincer pentru mine care să mă mulțumească. Și da, vine și răspunsul, dar abia atunci când a venit și răspunsul, atunci când eu am fost pregătită să-l aud, de fapt, și să-l accept. Și cumva, chiar cineva a zis o chestie foarte interesantă, că de fapt toată așteptarea asta este o pregătire pentru acel suflet. Și la fel am mai spus că corpul nostru este ca o hartă interconectată, adică dacă noi nu avem acele conexiuni între corp, minte, spirit, clar că nu are cum să se întâmple ceva ce noi poate ne dorim, dar nu este în acord cu ceea ce suntem noi la momentul respectiv. Deci, mămici, viitoare mămici, cei care își doresc să înțeleagă mai mult despre ce înseamnă concepție, scoateți-vă vina din cap vreodată că eu sunt vinovată pentru ceva, da, că nu am reușit să fac un copil sau mai nu știu ce minunății mai aveți voi în cap. Scoateți-o de acolo pentru că asta este rădăcina problemelor, hai să spunem așa, pentru care acel ceva nu se întâmplă, dar pe de altă parte, vina, este cea care vă face să vă puneți întrebări. Ăsta e plusul și minusul unei emoții. Fiecare emoție are plus și minus. Căutați să vă direcționați energia către plusuri și către întrebările pe care Adina le menționa mai devreme, pentru că nu sunt niște întrebări simple, dar sunt niște întrebări care vă va așeza la locul vostru. De fapt, asta este esența
care este locul nostru, da? Și de ce și-ar dori un copil să vină la noi. Nu că n-am fi noi buni, nu căutați să vă răspundeți cu asta, da? Că tot am vorbit mai înainte de vină. Căutați să vedeți binele din voi. Căutați să vedeți frumusețea din voi, căutați să vedeți puterea din voi și toate ce vin odată cu ceea ce sunteți voi, de fapt, o forță, atât voi femeile, cât și partenerii voștri. Eu tot caut să includ și pe ei aici, pentru că aceleași întrebări e potrivit să și le pună și ei. Pentru că ceva mai târziu, poate spre final, o să facem împreună cu Adina niște recomandări și tare bine ar fi ca acele recomandări să fie parcurse împreună cu partenerul de viață, pentru că aceasta este, hai să spunem așa frumos, o lucrare în doi la început. Putem merge mai departe, Adina, dacă tu ești ok? Da. Da. Al doilea aspect este pregătirea emoțională. Și, cum spuneam și mai devreme, concepția în sine nu poate fi controlată din exterior, ci pur și simplu necesită atenție la emoții și la energia iubirii din cuplu. Și, da, cred că emoțiile joacă un rol foarte important, cum spunea și Simona, pentru că pornind de la ele îți pui întrebări și, practic, așa ajungi la acea trezire, cum zicem noi, m-am trezit. Pentru că, într-adevăr, emoțiile îți oglindesc și scot din noi, de cele mai multe ori, și ceea ce este bun și valoros. Da, poate prima reacție nu este cea care ne încântă, dar oricum, după ce, poate, nu știu, nu reacționăm cum ne-am fi dorit noi la un anumit moment, dar după, stând și analizând clar, ne dăm seama că totuși ceva din noi nu este ok, spre exemplu. Și da, emoțiile sunt importante, așa că eu pot să spun că sunt un fan al emoțiilor de când le-am descoperit, pentru că, cum spuneam înainte, nu prea știam eu să fac diferența între rușine, furie, vinovăție, cum le simt, unde le simt, ce se întâmplă în corpul meu, care este reacția. Dar ușor, ușor, cu răbdare, am ajuns să le cunosc. Da, cumva pregătirea asta emoțională este destul de complexă și aici nu ne include doar pe noi, include și pe părinții noștri și pe bunicii noștri și întreg arborele nostru genealogic, pentru că sunt multe emoții și multe întâmplări care poate nu au fost vindecate la momentul respectiv și automat se transmit din generație în generație. Da, nu știu, poate sunt persoane care nu rezonează cu această parte, dar eu am găsit destule argumente încât să-mi dau seama că da, au fost și emoții și multe aspecte care nu erau neapărat ale mele. Unul din ele poate era și vinovăția. Am înțeles de unde vine sau de ce nu am avut curaj să vorbesc într-un anumit moment sau de ce simțeam o anumită emoție pentru o anumită persoană din jurul meu. Este clar că perioada sarcinii și programul nostru de pornire are un impact major în dezvoltarea noastră și în ceea ce vrem noi să creăm mai departe. Cumva, prima noastră interacțiune când venim pe lumea asta este cu mama noastră. Și clar că relația cu mama va fi și relația cu toate persoanele din jurul nostru. Și până nu înțelegem și vindecăm acea relație cu mama noastră, noi poate nu suntem într-un echilibru în care ne-am dorit să fim. Așa că eu vă încurajez să fiți deschiși, dacă sunt și bărbați, să vorbiți cu mamele voastre sau cu rudele apropiate și pur și simplu să întrebați cum au fost ei sau ca și persoane, ca și oameni în viața de zi cu zi. Pentru că veți afla multe chestii care s-ar putea să facă sens. Da, o altă întrebare care este
pe care eu la început nu o înțelesesem neapărat, și anume că în ce condiții și în ce mediu am fost concepută. Și mă întrebam, dar ce importanță are asta? Că chiar nu contează. Ei, contează. Pentru că mi-am dat seama, de exemplu, eu personal nu am fost concepută în casa în care am crescut și am avut senzația de foarte multe ori că eu nu găsesc locul. Care e locul meu? Care e casa mea? Ok, da, mi-am cumpărat o casă a mea, dar au fost momente când pur și simplu parcă nu eram de acolo. Și ulterior, când tot am mai studiat și am citit și am mai înțeles și am mai vorbit cu rudele, cu bunicii, cu părinții, mi-am dat seama că, ok, sunt niște emoții pe care, de fapt, mama le-a trăit și, da, s-au transmis și la mine. Cum au primit părinții noștri vestea? Și aici am auzit de foarte multe ore, pe mine mama nu m-a vrut. Dar dacă am venit, m-a păstrat, că așa era atunci. Clar, acolo este prima emoție pe care o simte mama când află așa o veste, clar ne impactează. Pentru că acel gând că nu te doresc, cumva mai târziu se reflectă în că nu sunt suficient. Și poate de asta de multe ori vrem să demonstrăm cuiva că suntem valizi, că suntem ok, că ne descurcăm, tocmai din cauza asta, pentru că prima emoție a mamei noastre a fost poate nu cea mai pozitivă sau poate a fost din frică, poate a fost din... Dar oricum, nu-i de judecat, nu învinovățim pe nimeni aici, ci pur și simplu să avem noi conștientizările astea și să înțelegem de ce în anumite situații ne comportăm așa sau de ce în interiorul nostru totuși apar acele senzații sau acele emoții pe care poate nu avem explicație la momentul ăla. Un alt aspect, da, cum a fost nașterea noastră. Și știm, nu știu, generația mea, într-adevăr, eram născuți, luați de lângă mame și ne vedeau mamele, nu știu, a doua zi sau după nu știu câte ore. Clar, acolo era un abandon, pentru că nu știu dacă e tocmai plăcut când venim pe lumea asta cu bucurie să fim luați de lângă mamele noastre, pentru că ceea ce avem noi nevoie în momentul ăla, probabil iubirea și atingerea, conexiunea cu mama, atingerea ei. Și de aici pleacă acele emoții și acele lucruri nerezolvate în relația cu mama. De aici pleacă vindecarea relației cu mama, de cele mai multe ori. Din nou, că tot vorbeam de emoții. Care sunt fricile care ne generează conflictele emoționale care ne generează, poate, infertilitatea, cum o numim noi? Și da, aici în spate pot să fie multe frici, inclusiv frici legate de, nu știu, femei din neamul nostru care au suferit la naștere sau poate am auzit prin jur, vorbind, bunici, mătuși, nu știu, vecini, că nașterea e nu știu cum, că ca să fie însărcinată nu e ok, că se deformează corpul, că, nu știu, are capul mare, că asta am auzit în ultimul timp la multe mămici. Clar că fricile astea te face așa de multe ori să spui întrebarea, ok, eu chiar mai doresc un copil? Oare să mai fac, să nu-l mai fac? Uite, război în jur. Da, eu zic că dacă chiar ne dorim ceva, să fim atenti așa la gândurile noastre și cumva să luăm fricile astea, să luăm doar plusurile care ne le aduc. Da. Și un alt aspect pe care eu îl consider destul de important este relația dintre parteneri. Pentru că dacă relația nu este echilibrată și nu este o comunicare sănătoasă și dorința de schimbare din partea amândurora, atunci, clar, procesul, nu că este imposibil, dar procesul poate nu este așa de... Poate nu emană atâta bucurie cât ar fi ca atunci când sunt doi parteneri care merg pe un drum, merg pe același drum. Un drum al cunoașterii, un drum al înțelegerii, să se înțeleagă reciproc și, da, să comunice, că de aici se pleacă. Dacă nu există comunicare, clar că relația începe să scârție așa și atunci acel contract dintre cele trei suflete s-ar putea să fie amânat până cei doi reușesc
să fie în echilibru. Și aici aș vrea să mai adaug că este acel concept de a fi alfa în familie, masculul alfa, că știm cu toții că în biologie sau cum sunt animalele, nu doar cei mai puternici au dreptul să se reproducă. Și când am auzit de această chestiune de a fi alfa în familie, mă întrebam, cum adică? Păi, dar eu sunt alfa în familia mea, nu locuiesc cu părinții, stau separat. Ei, când stai și când am stat și am analizat, mi-am dat seama că nu eram alfa, nici eu, nici soțul. Nu că ne-ar fi controlat părinții neapărat, dar simpla chestie, de exemplu, dacă, nu știu, mă suna mama și mă influența ceea ce îmi spunea, adică mă afecta, era clar că nu eram alfa, adică o persoană alfa cumva își vede de drumul ei și de tribul ei, exact, de persoana ei în primul rând și apoi se gândește la ceilalți. Și asta nu vreau să o transpun ca și cum ar fi ceva egoist, că nu vrei să-i ajuți pe ceilalți, că nu te interesează, nu. E vorba de a-ți menține tu poziția în familia ta, cum spunea Simona, în tribul tău, în cuibul tău. Regină în castelul meu, în casa mea, despre asta e vorba. Să fii regină în casa ta. Adică, inclusiv chestia asta, când sună mămica, soțul sau și ne întreabă, da, ai mâncat azi? Da, cum a fost azi? Da, ești bine? Da, clar, acolo, da, până la ajunge alfa, mai este. Da, și inclusiv asta este un aspect destul de important în tot procesul ăsta de concepție, că până nu ajungi să-ți definești teritoriul și să pui acele limite cu cei din jur, sunt emoții care ne pot influența și deciziile și calitatea vieții până la urmă. Da. Da, dragilor. Subscriu ce a spus Adina și mai completez așa. Dacă ne gândim la concepție, conștient, atunci vorbim despre rezolvarea traumelor pe care voi le aveți din 9 luni înainte de concepția voastră, cele 9 luni de sarcini ale voastre și primii 3 ani de viață inclusiv, luând în calcul acea naștere pe care fiecare dintre noi a avut-o la nașterea personală, mă refer, da, toate aceste lucruri contează, indiferent că noi vrem sau nu vrem să le dăm credit, n-are niciun fel de importanță, ele pur și simplu se întâmplă. Și aici am văzut de multe ori destul de multe cupluri, hai să nu spunem foarte multe, să nu-i băgăm pe toți în aceeași oală, în care sunt perfect sănătoși, perfect sănătoși și nu vine copilul. Iar eu am fost unul din acele cazuri, 1 an și 6 luni de zile, dacă mi-amintesc eu bine, la primul băiețel, mi-am dorit să am și eu un copil, 1 an și 6 luni și mi s-a părut, pentru că nu aveam cunoaștere pe atunci, mi s-a părut foarte dificil. M-am simțit incompletă, putincioasă, fără valoare și toate lucrurile acestea au venit pentru că în capul meu răsuna mesajul societății. În momentul în care m-am detașat de acest gând și mi-am făcut alte planuri, deci am direcționat emoția către altceva, a venit și Rareș. A fost un proces foarte dificil, pentru că nu cunoșteam nimic din ceea ce cunosc astăzi. Singurul lucru pe care mi-l imaginam pe atunci era doar că se creează și un suflet, nu doar un trup, și că este necesar ca îngerii, ăsta era gândul meu de atunci, ca îngerii să se pună de acord, să-mi permită și mie să fiu mamă. Ăsta era gândul cu care eu mă alinam, exact sub forma asta, și mi-a trecut gândul ăsta luni și luni de-a rândul, până când mi-am făcut alte planuri și m-am detașat de venirea unui copil și după ce m-am detașat de gândul ăsta, în 3 luni s-a întâmplat și minunea.
Asta pentru că am reușit să mă detașez. Deci cu cât veți sta cu gândul și cu emoția acolo în care să faceți un copil, să faceți un copil, să fie un copil, să fie și n-am nimic, fiecare face prin ce metode își dorește, că acum sunt metode pe care Dumnezeu le-a îngăduit și de care noi ne folosim. Dar eu aici, la pregătirea asta emoțională, vreau să subliniez acest aspect. Rezolvați-vă traumele pentru ca ai voștri copii să vină într-un mediu mai cald, mai călduros decât ați venit voi. Și nu vreau să ne gândim nicio secundă că părinții noștri nu și-au dorit fix același lucru pentru noi, ca noi să venim într-un mediu cât mai blând. Ei au venit într-un mediu mai dureros decât am venit noi. Și la fel și bunicii noștri. Și vreau să înțelegeți că ceea ce a spus Adina mai devreme, referitor la răspunsurile pe care le-a găsit ea în psihogenealogie, de fapt, sunt reale. Da, sunt reale și sunt și ne bântuie tot neamul, hai să spunem așa, ca să facem și glumițe. Și până când noi nu vom da cezarului ce al cezarului, adică sufletului, cele ce sunt ale sufletului, nu ne va da pace, pur și simplu. Și să nu vă gândiți că deraiez de la subiect, ci pur și simplu vreau să înțelegeți că până eu nu mi-am rezolvat problemele din capul meu, că sunt incompletă, că sunt defectă, că am o problemă, că eu sunt aia și în general, așa, nu știu de ce societatea are tendința de a spune că femeia e mai defectă decât bărbatul, nu s-a întâmplat nimic. S-a întâmplat doar ca eu să mă pregătesc să mă detașez de gândurile alea. A fost o pregătire pentru mine intensă și cu un rezultat foarte frumos, care este Rareș, dar cu un rezultat și el a venit cu un contract atât de complex. Mi-ar fi greu să vorbesc doar într-un Zoom despre asta, pentru că el a acceptat să vină la noi cu toată necunoașterea noastră și a venit el să ne învețe. Pentru că, dragilor, copiii vin să ne apese nouă toate butoanele. Dacă voi vă gândiți că concepția este ceva dificil și când a venit copilul este bingo, a venit, după aceea provocările sunt extrem de frumoase, extrem de intense, dar trebuie să le dai valoare, la fel ca și la partea de concepție, să le vezi ca fiind frumoase și înălțătoare. Asta este părerea mea despre pregătirea emoțională. Subliniind, rezolvați-vă traumele dacă vreți un copil venit într-o armonie perfectă. Da, clar, traumele și emoțiile Mergem mai departe, sunt... Adina, dacă nu mai ai tu ceva de adăugat. Se blocase la tine? Nu, e ok. Atât vreau să completez că în trecut chiar am făcut un curs de concepție conștientă și trainerul ne-a spus: ok, sper că n-ați venit la cursul ăsta să așteptați o rețetă. Și după 2 zile de făcut chestii, exerciții, cu emoții, cu nu știu ce, mă întrebam, ok, și totuși, adică eu mă așteptam să fie altceva, despre altceva. Ei, după câteva luni am înțeles și eu de fapt că procesul ăsta de concepție nu constă într-o rețetă pe care ne-o dau nouă diferite persoane sau sfaturi și este pur și simplu pregătirea noastră. Da, și acum o să trecem la al 3-lea pas, care este pregătirea fizică. Și da, și acesta este la fel un pas important, pentru că
de fapt, corpul nostru are nevoie de acea echilibrare. Și cum îl putem echilibra? Pur și simplu, prin mișcare, prin plimbări în natură, să stăm, de fapt, cât mai mult în natură, să ne conectăm cu noi și cu ceea ce a creat divinul în jurul nostru. Dansul, yoga, și da, fetelor, vă recomand să dansați, pentru că asta dezvoltă feminitatea. Și eu pot să zic că am început am echilibrat corpul prin mișcare și dans și exerciții dimineața, niște exerciții care nu sunt grele, dar se văd schimbări mari. Și mi-am dat seama că atunci când am început exerciții, deja, nu știu, mai bine de jumătate de an, eram pur și simplu ca un băț, ca un par care efectiv nu puteam să mă îndoi corpul și abia atunci am realizat, ok, asta înseamnă rigiditatea de fapt, mentală, în primul rând, pentru că corpul, el exprimă fix ceea ce gândim. Și da, se poate, deci ușor, ușor, zi de zi, cu perseverență și cu răbdare și fără a mă mai critica și a mă învinovăți că sunt sigura care nu pot să fac nu știu ce sau... Da, am ajuns să fiu destul de flexibilă și să fiu mai grațioasă și da, uneori nu zic că mai ies așa din ritm, revin la câte un tipar din ăla care nu prea mă mai regăsesc, dar nu e nimic, merge mai departe. Dietă echilibrată, da, și aici hrana chiar contează pentru că funcțiile corpului și organele să funcționeze așa la parametrii lor optimi, au nevoie de hrană vie, cum zice multă lume. Și asta, da, ce înseamnă? Să nu fie procesată, să mâncăm doar junk food-uri și sandwich-uri și pizza și, da, nu zice nimeni că nu putem mânca, dar e bine să includem în dieta noastră cât mai multe chestii verzi, fructe, neprocesate, negătite la nu știu ce temperaturi și automat corpul va ști ce să facă cu acei nutrienți. Managementul stresului. Da, acesta este un subiect, cum zicea și Simona, nu avem cum să acoperim în câteva minute toate aceste aspecte, dar eu pot să confirm că stresul joacă un rol important și atunci când ne relaxăm și învățăm să facem managementul la stres, corpul chiar se reface. Reducerea toxicității, da, și aici eu le mulțumesc uleiurilor esențiale pentru că cu ajutorul lor am reușit să elimin destule toxine din corp și să mă minunez așa de rezultate prin tonifiere, prin, nu știu, starea mea interioară, prin energia care am reobținut-o și eu zic să le încercați dacă sunteți curioase, că cu siguranță rezultatele o să apară. Da, și mai sunt acele ritualuri de autoîngrijire și aici cumva, într-adevăr, rugăciunea, recunoștința, meditația chiar ne ajută să ne uităm în interiorul nostru și să ne echilibrăm pe toate planurile. Și atunci când suntem în stare de pace, clar, nu mai avem nici stres, nici dietă dezechilibrată, pentru că nu mai simțim nevoia să mâncăm tot felul de chestii atunci când suntem ok cu noi. Și multă răbdare. Ăsta este sfatul meu. Și da, să punem mâna și să facem. Ok. Hai să mai adaug eu câteva lucruri aici. Foarte important, după părerea mea, dragilor, copiii vin prin energie sexuală, care de cele mai multe ori este legată de fizic în concepțiile noastre. Ok, sunt de acord cu asta. În structura umană avem următoarea constituție. 25% energie sexuală,
25% energia rinichilor și suprarenalele și restul de 50% este energia pe întreg corpul, da? Membre și celelalte organe. Deci, dragilor, ceea ce a menționat Adina la pregătirea fizică este, de fapt, ceea ce faceți voi ca să conservați și să echilibrați energia din corp. Dacă noi nu avem 25% energie sexuală, 25% energia vitală a rinichilor și restul de 50% nu sunt proporționate, chimia nu se întâmplă. Punct. Da? Eu nu știu dacă mă mai văd, dacă vreți să menționați voi dacă m-au auzit. Ok. Deci, chiar dacă sexualitatea asta este un subiect atât de tabu, o să vă rog să o băgați în seamă și să înțelegeți că acest corp minunat pe care noi l-am primit la întrupare, foarte frumos. Deci când am auzit lucrul ăsta, un suflet se întrupează. A fost ca și cum a vibrat o melodie pentru mine. Deci dacă vreți ca minunea să se întâmple și să se întâmple în echilibru, atunci este necesar ca să aveți grijă de toate aceste elemente. Noi am găsit în uleiuri esențiale acest echilibru. Da? Să ne echilibrăm toate organele pentru a avea grijă de cele 50% energie, apoi suprarenalele și renalele la fel și energia sexuală, la mine cel puțin, a fost calibrată cu uleiuri esențiale. Deci dacă ar fi cineva să mă întrebe, există vreo rețetă? Eu spun clar, la fiecare există o altă rețetă. Dar ăsta este începutul ca să ne echilibrăm și să ne calibrăm. Nu înseamnă că dacă mie mi s-a întâmplat, ți se va întâmpla sigur și ție, pentru că eu nu am suferit și n-am trecut prin ceea ce tu ai trecut. Deci ar trebui să vă întoarceți la punctul anterior și să vă rezolvați traumele. Dar dacă minunea nu se întâmplă, nu se întâmplă pentru că cele 3 elemente pe care Adina tocmai le-a descris nu s-au calibrat. Da? Nici sufletul, nu știți ce căutați pe aici, ce și cum și de ce. Nici pregătirea emoțională nu există, da? Nici pregătirea fizică nu există. Poate doar un singur element să lipsească și atunci acea minune nu se întâmplă pur și simplu. Am vrut să specific aspectele astea pentru că, la noi multe sunt sau erau subiecte tabu, eu sper că o parte din ele au mai trecut și sper că înțelegeți toată această chimie a omului, da? De la a considera partenerul valabil pentru a fi tată, da? Masculul alfa despre care vorbea Adina, partenerul să vă considere pe voi femela alfa, pentru că am văzut și situații în care erau infertili și unul și celălalt și după despărțire dintr-o dată erau fertili amândoi și au amândoi câte un copil. Sau mă rog, fiecare are copil cu alt partener, da? Și partea aceasta de pe ce energie venim noi, de fapt. Da? Că toată lumea se ferește de chestia asta. Măi, oameni buni, pe ce energie venim noi? Pe energie sexuală, ok. Hai să nu ne mai fie rușine de chestia asta și hai să o înțelegem. Măcar să ne dăm voie să înțelegem ce se întâmplă acolo. Pentru că acolo unde sunt și parteneri sănătoși de o parte și de cealaltă, și cum a fost cazul meu și minunea nu se întâmplă,
De ce nu se întâmpla? Pentru că nu consideram că eram suficienți, nici unul, nici celălalt. Da? Eu căutam validare validarea societății. Da? Să am casa mea, să am aia, să fac aia și așa mai departe. De fapt, eu vroiam un copil, dar vroiam aia. Era un gând contradictoriu în mintea mea. Ei, și acum după aia o să veniți, bun, dar noi avem și casă și noi în sfârșit am făcut de toate și nu mai vine minunea. Ok, întrebați-vă din nou celelalte 3 aspecte. Da? Cum vă vedeți în raport cu ceea ce noi am menționat în seara asta? Și Adina, poți să treci la protocolul pe care tu l-ai urmat? Da, este un protocol de fertilitate scris de Stephanie Fritz, care este moașă. Și, într-adevăr, l-am luat de ceva timp, pur și simplu, din curiozitate. Zic, ok, n-am nimic de pierdut, hai să încerc și pe ăsta să văd ce iese. Și cred că de atunci, de la acel moment, a început, de fapt, corpul meu să se elibereze. Da, și se elibereze atât emoțional cât și fizic, toxinele și tot ce mai era pe acolo. Așa că eu îl recomand, pentru că eu l-am testat pe mine și nu aduce nimic rău sau aspecte negative care nu m-a îngrijorat niciun aspect. Pur și simplu am avut curaj să-l încerc și da, mi-a fost bine. Și clar că în combinație cu uleiurile, pe mine personal chiar m-au ajutat și grefa, de exemplu, la mine a fost nelipsită, pentru că auzisem eu ceva timp în urmă că ar fi bună la echilibrarea progesteronului și am zis ok, dacă e bună, hai să o iau și pe asta. Și lămâia la fel nelipsită. De fapt, toate uleiurile astea prețioase, de la florale, citrice și emoționale și da, eu le-am folosit. Până la urmă, eu personal nu pot spune că e, cum spunea și Simona, o rețetă standard. Fiecare om are rețeta, își face rețeta proprie. Dar eu am parcurs toți acești pași și pot să zic că da, funcționează și că fertilitatea, nu știu, acum chiar pot să zic că nu este ceva ce nu poate fi combătut sau că nu se poate fără medici, fără ajutor specializat. Ba da, se poate. Se poate atunci când ne dăm voie și când ne luăm puterea noastră înapoi, pentru că toate răspunsurile și tot ceea ce vrem noi să creăm se află în noi, de fapt. Și am pus aici și câteva cărți pe care le-am citit eu cu ceva timp în urmă și a făcut sens. Și prima carte chiar Simona mi-a dăruit-o, Cele 9 trepte. Cred că am citit-o de vreo 2 ori, ca să înțeleg. Din nou, este o carte revelatoare care m-a făcut să-mi pun câteva întrebări și să văd dintr-o altă perspectivă, pentru că, da, acolo chiar vorbește cum apare acest suflet de fapt și cum facem noi acel contract înainte să venim în familiile noastre. Și da, poate că m-a ajutat acest lucru, că nu am respins această idee. Și da, sunt cărți foarte faine. La fel, Suflete curajoase, Spirit Baby, Nectar pentru suflet, Puterea prezentului, care, da, e o carte, nu știu, are câteva pagini, dar chiar sunt informații prețioase. Și, bineînțeles, și cele 5 limbaje ale iubirii, pentru că, așa cum spuneam, în cuplu trebuie să știm fiecare ce limbaj de iubire avem. Și pentru că atunci când ne cunoaștem care este limbajul nostru de iubire, limbajele, pentru că nu avem doar unul singur, avem unul predominant, dar mai sunt și câteva secundare. Lucrurile chiar se schimbă și atunci când înțelegi partenerul și înțelegi că, ok, avem limbaje de iubire diferite, ce pot să fac eu în direcția asta, cum pot să nu știu, să
să fac lucrurile în așa fel încât să fie în acord cu limbajul lui de iubire. Și da, dacă nu ați citit-o până acum, eu vă recomand. Ajută la orice vârstă, în orice cuplu, adolescenți, nu contează. Eu am dorit-o și mamelor și chiar a fost fain, așa, feedback-ul pe care l-am primit. Îmi spuneau la un moment dat, să știi că am citit cartea aia și eu nu credeam că am limbajul ăsta de iubire. Zic, ok, da, se poate schimba poate pe parcurs, dar e frumos. Foarte important asta cu schimbarea limbajului de iubire, pentru că eu acum 4-5 ani aveam cu totul și cu totul alte limbaje ale iubire mai predominante, mai pregnante, însă între timp am schimbat foarte mult, cum mi-am schimbat și valorile. Da, e o colecție impresionantă pentru suflet, e un pansament așa pentru suflet, cărțile pe care le-ai pus tu, Adina, aici. Și eu le recomand călduros. O parte din ce este scris în aceste cărți eu am trăit pe propria mea piele și chiar dacă o să fie de basm, o să spun doar una singură, deși eu, pentru cei care rămân la întrebări voi mai povesti câteva. Asta așa bonus pentru cine intră pe Zoom. Îmi amintesc cum am ales numele lui Rareș și când am citit cele 9 trepte, am înțeles ce s-a întâmplat, pentru că eu m-am trezit într-o dimineață cu cam 6 luni înainte de concepția lui Rareș și m-am trezit că trebuie să am un băiat și să-i pun numele Rareș. Și atunci a fost, ce drăguț, a fost așa o experiență de... am visat și eu, dar când am citit cele 9 trepte, cu care m-am identificat 100%, vă spun sincer, atunci am înțeles parcursul celorlalte două sarcini pe care le avusesem anterior și celelalte, chiar pot să spun, și a doua naștere pe care am avut-o cu Ilinca și am înțeles, atunci mi-am răspuns la întrebarea ce s-a întâmplat la nașterea Ilincăi. Cu asta o să încheiem transmisia pe Facebook. Eu vă mulțumesc și, Adina, dacă vrei tu acum pentru Facebook să adaugi ceva. Ce să adaug? Mulțumesc tuturor celor care ne-au urmărit și da, să nu uite lucrul ăsta că puterea este în noi și nu există un lucru care nu se poate rezolva. Deci tot ce ține de emoțional, de suflet, se poate rezolva, așa că aveți încredere.